La tine în Ecuador cum e? Cu trenurile se circulă ok? Nu? Mai rău decât la noi, așa. Și autostrada aveți, da? Auzi, Quito la 2800 de metri e orașul unde stai tu. E capitala Ecuadorului? Incași, aha. Da. Și mai aveți monumente de astea care se vizitează în Ecuador? Incași. Nu, că în Peru are monumente. Peru are multe, da. Mexico, Guatemala, au mulți. Dar noi e foarte puțin. Pentru că erau imperiile Incași, era de Peru acum. Da. Și Aztecas. Machu Picchu e în Peru, nu? Peru, da, Machu Picchu. Ia. Nu cunosc, vreau să mă duc. Ai fost? N-ai fost. Și eu aș vrea, dar într-o altă viață, că nu aș vrea. Asta am vorbit, nu se duce aminte cât de rău. Doi colegi, un alt mai mare. Maria a fost cu Maria Țangare, cu Cipriot. Am vorbit ieri cu Vasile Ecuadorian și locuiesc nostru în Florida. Mi se duc luna viitoare în Machu Picchu. Ce mișto! Și eu văd acolo la punctul al doilea. Ce mișto! Aici stau, la Do Not Disturb. Servo. Desfac această minune care se numește Bulgare de Fericire și ce a spus ieri este semnat un doamnă. L-a făcut special pentru voi, arătăm și aici povestea. Deci întotdeauna îl ofer, spune în video care vi l-am primit. Să-l dați mai departe și dacă sărăciți cu afacerea, cu siguranță copiilor voștri vor putea să-și iau o casă cu acest pulvere de la acest artist deosebit, pe care eu îl iubesc foarte mult. Muri, te iubesc și pe tine și pe Ioana. Ioana cu violoncelul și cu coarta. Și când veniți în București, vizitați atelierul. E... Trebuie să că
Este ușor, este ca un mititor. A fost peste tot, a fost la Paris cu pulverea, a făcut momentele. Te uiți, caută. Este un personaj foarte mișto, un artist chiar deosebit. Un artist minunat, pe care... Și continuați ideea, mai departe, cine profesorii celorlalte? Păi sunt așa, e Sandu și cu Gugu, cu vară mea și vară meu, și doamna Doina Viro. Și mai am unul care va fi surpriză. Trebuie să-mi spună cineva un cuvânt. O să spun mai mult. Adunarea de miercuri. Și dacă cineva îmi spune cuvântul, dau mai multe cuvinte și alege cuvântul ăla, atunci îi spune lui. Muri, ai fost excepțional. Deci copii, eu mâine la ora 10 să fiu aici să... Ne-a fost în Tunisia, cum a fost crescut nefusie de studii. Ne-am umplit în niște zone de-asta cu hoteluri, foarte mișto. Și mi-aduc aminte că în deșert, așa am văzut un hotel unde era piscina, una mare, că asta a dat tot așa. Și ne-am bălăcit cu toții studenții de la arhitectură. Super frumos aici. Și deasupra-i cerul cu stele, care nu se văd în filmare, dar în realitate. Frumos Bela, mulțumim, chiar a fost mișto, această aniversare, 40 de ani de la terminarea facultății. Și să intrăm și în cameră. Oh!
De o oră musculate la șase. Asta ce facem, tuticule? Golf. Un sport care am înțeles că a fost inventat de ciobanii scoțieni când se plictiseau. Da! Țintele, astea erau metalice și țintele erau aiurea și ăsta, care a avut un Armani, știi, de pe vremea aia și ăsta chiar o vrut să-i, să-i rămână. Uită-te și tu ce da, unii chiar, aici. da. Deci sandalele romane însemnele. Da. Mișto. Deci cărămizi din vremea romană, semnele care le foloseau. Și tot le găsit aici. Nu, nu diferit. Ei aveau, asta e templu de sacrificiu. Aici sacrificau găini sau porumbei sau moara. Asta era de sacrificiu. Da, asta era de sacrificiu. Ei aveau trei feluri, știi, aveau de trei feluri de capitele, știi, de sacrificiu, de mulțumire, care o am timpul, adică mulțumeau că de traiul bun la câte deitate, traiul bun care v-a dus cu familia pe pământul ăsta, știi, și acasă, e foarte ușor în zi, deci miște templul din ăsta. Și mai aveau stelele funerare. Știi cum aia rotundă de vizită? Mă, eu m-am dus când am făcut birou, 25 de ani, în cariera romană de unde romii piatra și făceau. Știi, dar și-au deschis cariera pe nu, nu mai funcționa.
ce nu unul din ăsta minuscul? Uite, un buie. Mașina le scrisă lui tata, exact. Am ala care a lăsit tata că se zicea. Folosesc tot felul de tehnici. Ce fac telefoane vechi? La vino meu. Show off! Aici, știi? Asta e biroul meu aici, da. Da. Și ce, asta e cetagea, da, care e aici lângă noi și noi o să ne învârtim o dată în jurul ei și după aceea o să mergem înăuntru, știi? Acolo da. E Bateaneu, toate alea da. Care le-ai spus tu. Noi venim de la pianul de undeva de aici, știi? Și am venit pe aici pe autostradă și ne-am dat jos aici și... Da. Deci... Ce e colorat acum, mobiliul ăsta, e orașul roman. Miezul. Care a avut castru, deci principala clădire, castru a fost în cadrul, sub cetatea da, actuală. Vobanist. Deci, practic, marea majoritate a clădirilor care acum sunt cetate s-au făcut de pe fundațiile castrului roman și inclusiv catedrala și multe clădiri din cetate s-au făcut cu pietre din castrul roman. Exact. Și din cauza asta s-au distrus foarte mult din ea, dar se mai păstrează bucăți de aici. După aceea, la 1500, refacerea castrului, știi, cu niște fortificații în colțuri și ulterior a fost făcută la 1730-35 da. A fost făcută cetatea actuală de Austria.
care acum vreo 15 ani a căpătat o față complet nouă, știi, a fost asanată, mă rog. Motivul plecării investițiilor acolo a fost refacerea infrastructurii, pentru că erau toate canalizările și alea făcute de 300 de ani, știi? Dar era clar că în momentul în care te bagi în ele, găsești tot felul de alte minuni. Ulterior, orașul s-a dezvoltat perimetral, adică era normal să crească și are o structură acolo. Radială și cu străzile astea concentrice, știi? Inele, deci cam asta. Centură. Deci noi de aici o să mergem acum de jur împrejurul. Practic, de jur împrejurul cetății, o să intrăm practic prin spatele cetății, aici fiind poarta 6-a, 5-a, 4-a, 3-a, 2-a, 1-a. Da? Mergem prima dată eventual aici la 1-a să vedeți intrarea, dar pe aici nu se poate merge cu mașină, știi? Și atunci o să ne întoarcem. Dar nu putem merge și pe jos. Cât dar putem merge pe jos și invers, adică să intrăm pe din face, că aici sunt catedrale, știi, catedrala ortodoxă și catolică și venim invers, știi, pe jos. Ok, cum crezi tu, dar eu aș vrea să mergem pe jos. Ca ok, să... atunci mergem... Cât aproximativ, dacă am merge așa pe jos, cât ar... Aici sunt 4,5 km, toate șanțurile, că toate sunt foarte frumos. Da. Șanțurile cetății care inițial au fost gândite să fie putere. Două rânduri, ele nu au fost umplute niciodată. Gândirea a fost să se devieze râul ăsta, râul Ampoi, care e afluentul Mureșului și râul să umple. Da. Dar lucrarea nu a fost făcută, că deja era depășită tehnic. Da. Tururile care erau inventate, depășite. Deci noi vom merge la două, zic, să intrăm aici ca să fie și băieții. Până la două, zic. Până la două să facem așa. Deci mulțumim! Deci că am făcut planul de bătălie. Planul de bătălie. Gata! Pentru mort. Și totdeauna spuneam povestea familiei. Deci aici a fost un bărbat, o femeie și copii. Au avut doi copii. Distrugerile astea sunt făcute de creștini. Venit ei, distrugeau fața ca să nu se transmită păgânismul mai departe, știi? Deci, marea și spărturile mari sunt făcute. Asta e o stelă de mulțumire, de obicei, să mulțumea lui Jupiter, care era zeul principal, știi? Și erau foarte multe inițiale. Era numele ăluia care mulțumește, știi, Marcellus Nevius Felicio, mulțumește pentru viața bună care a dus-o pe acest pământ, știi? Alejandro, ia uite aici. Și uite ce e acolo. Uite acolo și acolo. Nu mi-e foame. Foarte frumos. Mă, îmi place la tine. Nu mai am să... Mulțumesc. Thank you.
lucrări de proiectare. Evitați accidentele de lucru. Ce mișto e Marcos. Și am vrut să iau de la țară. Bă, eu filmez, bă. Nu știu dacă mai apuc, dacă mai apuc când va fi gata, știi? Dar spații înăuntru sunt hectare de spațiu. A fost folosit de armată până acum de curând și sper mare parte din el să fie folosit ca muzeu, pentru că avem milioane de exponate care nu se expuză, stau în... Ăsta e muzeul nostru, ăsta e muzeul Unirii, aici unde s-a semnat actul Unirii. Și ăla e Palatul Apor, care acum e rectoratul universității și care este barocul transilvan. Da. Și acolo este partea a treia. Partea a treia, da. Și pe urmă vine partea a doua, nu? Ioane, și pe urmă vine partea a doua și prima parte, că sunt trei porți la rând. Da. Vrei să vezi cea mai scumpă budă din lume? Mă duc să o văd. Te rog. Da, am nevoie, recomandă. Da. Hai să o vedem. Hai mă, să o vedem. Alex, să stai aici să-mi comandăm și mie un ceai. Ai auzit? Așează-te, eu vreau un ceai verde. Da. Și până la urmă s-a întotdeauna îmbrăcat bine, sper.
Eu, în fața atelierului, când mi-a dorit o putere de fericire, am continuat ideea asta și mi-am permis în luni, la ora 8:30, să sun și să-i spun, Mori, dragă, uite ce vreau să fac. Poți să-mi dai 4 burgeri de fericire? Mori, Oana mi-a cântat la violoncel, nu faci gestul ăsta? Și mi-a zis, dar cu condiția, Sandu, și cu condiția să îți spună, să încerc să îți spună cuvântul care este înscris pe el, am să-l desfac pentru că Uri a zis că să nu cumva să-l dai împachetat așa, dar el trebuia să-l împachetez, să n-avea unde era frică să nu se strice și să vi-l ofer. Da? Deci, povestea burgerului de fericire o găsiți pe perete la el, o să vă trimit link-uri. A avut o expoziție de curând la Muzeul de Artă Contemporană, unde a fost un eveniment cu bulgării de fericire. Deci, cu bulgării a început când a fost el la Paris. Atunci am pățit în tot Parisul bulgări de fericire, sunt foarte fain. Și vi-l dau să-l luați amândoi mână, să-l țineți deopotrivă. Da? Și e ușor ca fericirea, da? Ca un... Și să-l dați nepoților voștri. Așa? Pentru că nepoții sunt cuvintele lui Muri când vorbește despre bulgări. Nepoții voștri, dacă voi o să sărăciți sau așa, cu bulgările ăsta, atunci nepotul își poate cumpăra o casă. Un castel. Și se va bucura foarte mult, Muri, te pupăm, când o să-i trimit filmulețul și cu al doilea burger. Primul l-a primit Ioan cu Mirel. Alex. Am ceva de la București, de la acest artist minunat, care este Mureșan Vasile. N-am voie să le dau cu etichetă, n-am voie să le dau așa. Ce drag! Și v-am cerut să-mi puneți un cuvânt. I-am spus unul, ăla care mă caracterizează pe mine. Și l-am transmis lui așa. Mureșan Vasile. Lui Burivale, entuziasm era cuvântul, iar aici este semnătura lui, este un obiect de artă, care vă rog să-l dați nepoților, da, pentru că așa cum... la Academia de Arte la Lyon, așa, pentru că strănepoții, deci peste vreo, probabil 20, 30, 50 de ani, acest Mureșan, așa spune, cu acest obiect, acel urmaș al dumneavoastră, dacă poate să-și cumpere o casă. A bon, je mere bien. Da. Mi-ar place tare mult. Și dacă scrieți bulgări de fericire pe YouTube sau așa, aflați povestea lor. Bine, am să-l caut și asta, am să am mare grijă de obiectul. Deci efectiv el știa pentru fiecare, că e pentru Sandu, că este pentru dumneavoastră. Bine, pentru eu am fost bulgări, te-am îndrăzit, dar un artist deosebit, da, cum la fel am pregătit bine. Am rugat-o pe Ioana Maerostati, violoncelista, în internet. Ioana, te rog, două filmare, două piețe, un Bach și ce vrei tu, entuziasm. Paganini. Și a fost extraordinară și a făcut lucrul ăsta. Da. Și vă mulțumesc. Dar și eu, încolo, nu? Da. Vreau la înghețat, vreau. Păi mergem la înghețat. Hai, că pe acolo, pe vârșit. Thank you.
Partea a treia. Și unirea se considera că e numai una acolo. Deci ea e amistatul de la asta. Nu se face. Jumătate din Cluj era într-o parte. Da. Potenții justificate istoric. Da, istoric. Da. Și pe urmă s-a terminat războiul, pierderi și așa mai departe. Și atunci s-a revenit la frontierele inițiale. E bine, când s-au stabilit frontierele la tratatul de pace, marile puteri au cerut acele hărți și acele planuri care ofereau, să spunem, România era cea mai vastă.
Și în funcție de asta s-au desenat mai departe hărțile. Într-adevăr, cuvântul entuziasm vă caracterizează. A, da, n-avem încotro. Perfect. În acest caz, deci principele acesta, în afară de Gabriel Bethlen, în afară de tot ce a făcut din punct de vedere administrativ și cultural, pentru că a adus de la Casovia, a adus prima tipografie, a așezat la vinți puteriții din Moravia, cei care au făcut faimoasă, anabaptiștii, care au creat acea faimoasă ceramică habană. Da. Am întrebat. Absolut. Da. Bonjour, comment allez-vous? Les administrateurs de la ville. Așa. Da. Și încă ceva, colegiul academic să aduci profesorii cei mai strălucizi de la Wittenberg și din Europa, să predea. Avem manuale școlare, avem cărți tipărite și așa mai departe. Și, atenție, a doua soție, Ecaterina de Brandenburg, fiica electorului de Brandenburg, care a venit la Alba Iulia cu o curte de 230 de curteli, inclusiv maestru de balet, ce muzicieni, creatori de modă, croitori, 230 de curtene a adus, imaginați-vă. La acea dată era o sumă considerabilă. Nu numai asta, dar schimbarea mentalităților, sigur, a gusturilor, a pretențiilor. Mai târziu, peste aproximativ 50 de ani, un alt principe care a urmat, Gheorghe I Rákóczi, și-a însurat al doilea fiu cu o principesă de Pfalz, tot din spațiul prusac. Deci, cum să spun, deschide. Partea a treia. Textele acestea pe care le vedeți, să știți că îmi aparțin. Și în franceză textul și cele de pe... Puteți spune ceva ca să nu stăm să citim, să ne asculte? Am să mă postez aici. Perfect. Nu. Pe imaginea pe poartă. La poarta aceea se desfășoară, iar deasupra acestea se află statuia ecuestră. E acoperită dincolo de... Fața de exterior a poartei este decorată cu două basurile. Se prezintă la luptă și întoarcerea glorioasă a prințului Eugeniu de Savoia, cel care a condus armatele imperialilor. Fața interioară pe care ne află este ornată cu statui reprezentând cele patru virtuți. De la stânga la dreapta avem prința, înțelepciunea, cuvântarea și forța, dar și două pasuri virtuți, arme, trofee, în fine. Deasupra forții se află o mică celulă în care se spune, dar nu era posibil așa ceva, nu se spune că ar fi fost închis Horea și Cloșca, nu știu, dar Horea în orice caz, în perioada de detență. Da. A fost prins în decembrie, a fost executat în februarie, anul următor nu putea să rămână. De exemplu, asta nu știu dacă înregistra sau nu, dar eu Transilvania, bineînțeles că ei au cucerit și regatul, spațiile regatului Maghiar, de o parte din Banatul Sârbesc, da. Și Transilvania, în aceeași perioadă au cucerit și Banatul de Severin, unde principe era Constantin Brâncovianu. Constantin Brâncovianu, ca și principele Transilvaniei, Mihai Apache, a trebuit să renunțe la titlul în schimbul titlului de prinț al Sfântului Imperiu Romano-German. Ei, iată cauza adevărată pentru care a fost el executat și fusă la Constantinopol. Da.
pentru că a trădat. În timpul acesta, cât ei erau prinși, mă rog, duși la Constantinopol, soția lui Constantin Pincovianu și nepoțelul și cu restul familiei au fost adăpostiți la Viena și vor mai ajutați să plece în Franța, unde dinastia s-a prelungit până la sfârșitul secolului al XIX-lea. Toată familia, toți bibești, da, da. Toate fiurile acestea fiind de Marta Binescu, poetesa Ana de Noi și altele, din aceeași familie. Practic, aceasta a fost cauza adevărată, în altă trădare. De altfel, Constantin Pincovianu a avut dreptul, în calitate de prinț al Sfântului Imperiu Roman de Germanic, să bată monede la Alba Iulia, pentru că aici aveam și o monetărie în vremea respectivă. Mm-hmm. Am înțeles că pe lângă astea a fost o cauză și faptul că era considerat foarte bogat și se dorea să dea bani. Și dacă era bogat, turcii, sultanii fixau un tribut, da, și asta e adevărat. Fixau, da, niște criterii care, dacă erau respectate, să ie. Numai că spațiul acela fusese cucerit de imperiali. Am înțeles. Cam 30 și ceva de ani a durat treaba asta. Deci, din cauza, asta a fost cauza majoră. Da. Și nu pentru biserică sau credință, pentru că ei oricum, otomanii, vreau să spun, niciodată nu au avut pretenția, uitați-vă, în Moldova, Ștefan cel Mare, câte biserici a ctitorit după fiecare bătălie, da, da, da. Deci ei nu s-au legat de religie. Practic, ei au exploatat cel mai mult bogățiile. Sigur. În Transilvania i-a interesat țara și aurul, asta era. Da. Foarte frumos. Deci, dacă ne întoarcem, într-adevăr, vedem și blazonul, la bicefală a imperialilor, și statuia ecvestră a lui Carol al VI-lea, care a fost restaurată în timpul lucrărilor. Uitați, au trecut peste 10 ani deja. Foarte frumos. De la finalizarea acestor. Minunat. Doamna Biro, sunteți grozavă. Știu. Știu, pe ea și nu, sau? A. Ea e la, nu știe. Da, pe ea, uite, vezi, este biserica cu turnul, așa, de cupru. Da. Și formă un acoperiș mare roșie, școala unde a fost eu la școală. Și după școală. Și în partea dreaptă puțin. Okay. Da, acolo ați fost la școală? La și Abramia, eu, tu? Și tata, și mama, și mama, nu, bunicul. Primul muzeu, da, primul muzeu de arheologie fondat de Adalbert Cerni, acolo. Da, a fost o școală. Unde e înghețata? Coborâm spre înghețată. Și aici, păi n-ați urcat pe la obelisc. Nu. Înțeles că voi pe la obelisc. Pe la chestia aia cu alu Buculei. Pe la chestia cu alu Buculei. Și poate trageți două, trei cadre pe machetă. A, machetă. Servus, Dana. O, servus. Cheaper work, but symbolic, because it was made out of la atelier la Ioan, la Străjan, ne-a scos harta și ne-a explicat, da, și am filmat asta. Uite, încă ceva, o clădire mare, vezi, cu turulețe-i. Da, da. Ăsta-i fostul tribunal. Și noi am locuit, eu acolo am locuit, în spate este o stradă dreaptă, strada București, acolo locuie bunicul și eu am locuit și mama locuie, fără mea toți. Știți că există același arhitect care a proiectat, care a câștigat proiectul, da? Deci, a tribunalului. Practic, tot un tribunal este făcut în spațiul sârb, o să mi-amintesc. Același arhitect? Da. Interesant, da. Nu știu, am două lucrări similare. Dar aici avantajul este că este pus... Lângă tribunal a fost pe închisoare. Pe antică, uite, melodiile mea. Da, da, da. De mult
mi-a plăcut de natura, nu știu de ce. Recunoști personajul. Care? În Balzoreliez? Da. Nu știu cine e. Perseu. Cu Hidra. Hidra, cu capul meduzei, da. Băi, tu vezi bine, eu nici nu mai văd bine și tu le vezi mereu. Da, mă pui așa în soare, cu ochelari, o bătrânică, ca mine, care mă dor și alele de mor acum. Da, nu-ți povestesc, ce mă tine? Mă, dar mersul pe jos face foarte bine, adică... Da, mersul, dar nu în ritmul ăsta, trebuie să ai un... Păi hai mai repede atunci, că eu de-abia aștept să ajung. Trebuie un ritm egal. Dacă te oprești, deja e mai greu. Nu, pe mine m-a obosit statul pe jos. Ah! Pe cine reprezintă, știi? Care? Acolo? Da. În dreapta? Nu, în stânga. Aici? Da. Nu știu, zi, persă... Nu. Nu place. Enea sancistă. Da. Din Troia și... Timiu mai nou s-a apucat din nou nu să citească, să asculte legendele Olimpului. Nu, e cu ascultatul. Dar imaginează-ți că deja uit și le-am curc. Și le-am citit de nu știu câte ori din scoarță în scoarță. Și ce înseamnă memoria la vârsta asta. M-am mirat de Cristi Mladin, ce memorie fenomenală are. Cristi. Mai tânăr. Să-l văd la 70 de ani. Așa copil drăguț, dintre a cincea l-am avut. Foarte. Băiatul de aici, de la muzeu, direct. Inteligent. De la muzeul de arheologie romană, da? Nu. De la Bateu. Mladin. A fost elev cu Sandu, când a fost mică. Formă la Sandu, a plecat, a venit la Biro. Profesor, cât timp a fost ales elev la liceul de arte, de 4 ani. Aveam nevoie de catedră și noi nu aveam decât jumătăți de catedră. Dar mai mult m-am lucrat să supraveghețe. Da, să supraveghețe tale. Uite că am ajuns la dată. Oh, mo. Dar se stă jos aici. Intrăm, da. Hai, o să-ți iei de aici. Nu vreau să stau jos înăuntru. Păi dacă să-ți comanzi de aici, nu știu să fac comandă, nu mai stau. Păi ce vreți voi? Că Alexandru face cinste, al meu. Păi ce cinste? Unde-i doamna Biro? Păi uite, ne uităm. Băi, nu. Păi nu fiecare ce vrea să spun. Tu ce vrei, Alexandru? Care? Hai, ne luați la rând, fiecare spune. Și Alexandru, tu ești ultimul și ești cu plata. Primul. Cafea. Înghețată. Treci în rând. Bine, dar... Veniți încoace, doamna Biro. Spune, las-o în față și spune, vă alegeți, eu este... Fac cinste și mame și dumneavoastră și la toți. Foarte bine, așa se face. Doamna Biro, că ne face cinste fiul meu, vă rog să nu refuzați. Nu se poate. O citronadă, ceva. Dăm jos la masă înăuntru. Mai vorbim? Da, v-am vorbit. Dar am restaurat. Dar să vă luați 3 cupe, să vă alegeți câte 3. Și ce dacă? Vă rog frumos. Deci toată lumea și alege 3 cupe. Sfânta Treime. Așa se spune. Deci, Contesa Pate, ea a făcut donație. Gata. Caramel strat. 3, câte 3 toată. Obligatoriu. Acolo ce aveți?
cu galbe. Biscuite cu galbe. Caramel sărat și există și caramel nu sărat. Probabil, nu știu. Eu sunt... Eu? Ce să fac? Da, da. Bebene galben, tot așa trebuie. De ce nu e voie? Mie nu-mi place, dar nu vreau să fac. Dar nu vă filmez pe dumneavoastră, filmez înghețatele. Nici o problemă. Bebene galben, 3 globuri. 3? Da. Da, un glob din bebene galben. Unul din soc lămâie. Doamna Biro, aici. Am probleme. La altceva, ce mai poate mânca aici? Nu, mi-e doră înghețată și apă. Apă, dați-mi apă. Vă rog frumos, fiu-mi. Da. Nu-i știrbiți copilului plăcerea. Nu, nu-i copil, tânărului, arhitect. Așa. De interior. Hai, că tu ești la rând. Eu vreau așa, ciocolată, tot trei, toată lumea trei, ăștia care mâncăm înghețată. Vreau ciocolată de care a luat nepotul meu. De-asta? Din asta. De-asta. Așa, aveți caramel sărat și ăsta e tot caramel de aici din față. No, din aici. Nu vreau, vreau caramel sărat. Și asta e cu fistic de aici, bejulie, da, și fistic. Sunt fericită, merge să stăm jos, că mi s-au rupt picioarele. Și la sfârșit, turcul plătește, gata, închid. Uite, se uită domnul Paul Cozighian la noi. Băichița, dacă nu vii la pianul, te omor, că sunt sigura femeie între atâția blășgari. S-au dus deja să mănânce, să chefuiască. Te rog, Voichița, știu că ești aici. Te rog să vii la pian. Hai, bine. Ce mișto! Uite, este ca la tine la atelier. Cade. E făcut de tine asta? Nu. E foarte mișto ideea. Foarte mișto. Așa, și mai departe pe unul. Ce ne arăt? Umblătoarea. Umblătoarea? Adică, grijă, grijă. Adică cum umblătoarea? Adică căscătoarea, sau cum îi zice. Unde își făceau treaba. Aaa! Latrina. Latrina. O, ce mișto e aici.
O, ce frumos! Da, mă, cu valoarea canal de drenaj. Aha. Apropo, de fapt, încă era zicat din curată. Era spital militar, a fost cândva și spital militar. Primul spital militar. Primul spital militar. Foarte fain. Și asta este, expune cineva aici sau ce cu el? Există o școală. E o școală de altă. Da, da. Patriarhia sau mozaic? Da, a inițiat mozaic. Așa ceva pe lângă... Institutul, nu? Da. Cred că da. Da. Am niște pietricele de mozaic la un eveniment ăsta în Cotroceni, care este anual bazar de Cotroceni, la Slătineanu, boierii Slătineanu. În curtea lor a venit Codescu, cel care face mozaicul la catedrala mea. Foarte mișto și mi-a dat niște, și le am într-o cupă foarte frumos. Haide, da. Eu, Nei, stai puțin. E unul foarte drăguț. Există legea concurenței. Da, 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 nu toate, da. Îți imagina că... Nu, că și pe mine, de când mă lovește o mulțime așa, care mă ține mult timp. Poate să fie chiar de ordinul săptămânii. Rar, dar se întâmplă. De la Blaj. Ia uite aici când se adunau. Superbă e. Ia să filmăm mai. Iconostasul bisericii din Blaj Tibur, județul Alba, atelier în Munții Apuseni, începutul secolului XIX. Foarte frumos. Foarte. Super. Sfânta Paraschiva, atelier Țara Românească. Așa. Și
Nicolae. Arhanghelul Mihai, oh, ce frumos ești! Arhanghelul Mihai, oho, Ioana, văd că ai scris. Bunicul meu canonic, la greco-catolic. Iar asta este un prapor, Ilie Poenaru din Laz, 1914, Dumbrava Marca, județul Alba. Filoxenia lui Avram. Foarte frumos. Și aici veniți voi cu copiii și faceți... Nu, au atelier. Vai. Da, icoane am avut noi la țară, la bunicii mei, da. Pe care mama le-a dat mai multe și sora ei, unei cunoștințe de o femeie care numele episcopul Herculian strângea icoane pentru muzeu. Da. Am zis, hai să le vadă toată lumea și acum văd una de la Seștia din așa ceva, dar am avut multe, una singură mama acasă. Asta e cu judecata de apoi. Și asta de aici este învierea lui Iisus, cu 12 scene de plastic. E foarte frumos. Cruce de iconostas cu molenii. Da, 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 cum mergeau la biserică. Unde mai mergem aici? Asta-i tot? Da. Încercăm. Vai, ce frumoase sunt! Imediat! Sfântul Nicolae, că el e tot de-am luat cartea în mână. Aici sunt ruinele, da? Prăznicar cu 12 scene. Prăznicar, ce frumos. Iisus Hristos Învățător. Să luăm aminte. Etapele, nu? Asta vreau să arate cum se construiește pe geamuri diferite. O, oh, ce frumusețe e asta, Arhanghelul Mihai.
Stă frumos, hai să urcăm. Mergem sus. Da, cu liftul se poate? Nu se poate cu liftul. N-am tehnica lui Murivale să citesc sau să ele cu mai multă tehnică la live și îmi dau duhul pe scărea cu suflet. Foarte frumos. Ce mișto! Se vede de aici, de sus. E superbă chestia asta. Ah, stai cum să fac să scap de... Vreau mesaje, că nu mă descurc. Foarte mișto. S-a făcut tot cu fonduri europene? Nu. Nu? Nu. Prin donații? Aha. Da. Foarte frumos, felicitări. Sunt cele mai frumoase chestii care le-ai pus pe canal. Da. Costa se scrie cu capa, da? Da? Mișto. Da, asta e valorul nostru. Super, eu închid acum că am obosit. Și reluăm cu proximă ocazie. Sper că v-a plăcut plimbarea prin muzei. Yes.
La ultimul nivel, Muzeicon, această expoziție, o să o vedem acum, Ana Maria Ciu, În căutarea timpului pierdut, ceramică. Oh, super! Super! Alexandru, să vreau să vină sus, că ești. Păi sună-l tu, că eu sunt în live. A, atunci. Da, dacă mi-l dai, nu știu pe din afară. Vai, de ce face. Vai, ce frumos. Felicitări să-i transmiți prietenei tale. Prietenă bună, Ana Pantea, cu nepoata. Tot Ana este, Ana Riciu. Foarte frumos, câtă gigășie. Foarte frumos. De exemplu, lui Alejandra îi place. Asta este în spiritul în Ecuator, unde e în Ecuator. Sunt mici obiecte de astea în care se petrec scene de astea. Super de frumos, îți mulțumesc, Bubu, că ai insistat să venim sus. Și fata e tare faină, are casa aici în apropiere. Felicitări, Ana Maria. Uite, asta era un Torin. Iar un Torin,
și el e sculptor, are și el. Merge sus, este ceva senzațional. Eu am spus ceva ca să vezi niște lucrări care aduc cu cadouțele astea care le-a adus tu din Ecuador. Puteți să uiți. Pare rău că fiind eu nu vine, nu știu ce faci. Prinde la subsol. Dar eu am zis să vin aici, e mai interesant. Da, da. Cobor pe scări, da. Alex. E un chit că nu poți să cobori și mai. Suntem la Muzeul Pintilia din Albania, un spațiu care adăpostește vestigii arheologice scoase de pe teritoriul vechiului Aplum, Albania de azi. O parte din momentele funerare sunt plasate în acest parc arheologic, începând cu Jupiter Palanas. Sunt aduse de la Muzeul Național al Unirii din Albania, unde se află adevăratele și marile colecții de arheologie romană. Iar în interior, intrăm, da, veți vedea ziduri romane, vestigii romane, dar și reconstituiri pentru anumite elemente caracteristice arhitecturii romane. Mulțumim. A castrului roman de la Apulum, Legiunea 13-a Gemina. Legiunea 13-a Gemina. Mulțumim, doamna Doina Biro, un mare specialist în artă medievală și istorie. Istoric. Ok, frumos. C'est moi. Da. Da? Știu, am văzut. În Anglia, da. În Anglia, da. Statuii de împărați romani, care au fost acolo sau în raport cu Apulum. Da, Traian, Adrian. Pe de altă parte, costume, costumele sunt reconstituite, armele, scuturile și utilizate deja de 10 ani în cadrul unor evenimente săptămânale de renectament artistic pe aspectul acesta. Nu, pare rău, poate vineri mai vine o dată, Mihaela Rădulescu, mătușa, curba, e mai mică, nu, e mai... Ești mai mare ca tine, ca vârstul, dar mi-e mătușa. Da, dar să te prezinti să la muzeul la nu, dar numele tău de... Ciprian Dobra, lucrez la muzeul acesta, sunt centurionul trupei de români de Alba Iulia, cu numele fiecare săptămână. Văd. Uite și cu mine. Ne-am stat de la Londra, cât ai stat? Două luni, a avut o cursă la Londra și a studiat romanul de azi. Am fost la un curs în 2019 pe activitatea muzeală și acum am întors ca parte din organizare și am predat și eu. Pentru cursul de peste tot. Și faceți show cu legionare când se întâmplă? Vineri seara la ora 6. Vineri la prânz trebuie să plec. Și mai n-a fost 7 ani, cred că era. Vineri la prânz seara. Vineri la 6 o să facem. Da, noi vrem să plecăm. Înseamnă să mai stau.
Să plecăm sâmbătă la Pâncasă. Chiar mi-ar place să văd chestia asta. Am văzut la televizor, dar pe viu. Vinerea e un pic mai mic, așa pot vă întoarceți undeva pe la mijlocul lui august, săptămâna viitoare. Care august? Viitor, vorbesc pe stic. Așa. Așa, anul viitor, în 15-18 august, avem Festivalul Român. Ați auzit, fraților, 15-18 august? În fiecare an, deja a fost a 11-a ediție. Asta a fost a 10-a, o să fie 11-a. Super! Da. Și suntem vreo 300 de romani și barbari principali. Da. Tabăra romană și tabăra dacică sunt niște zone interactive cu ateliere. Super! Și mai departe. Și pe spațiu verde din fața Catedralei Romano-Catolice se instalează o tribună mare și acolo fiecare trupă invitată are propria demonstrație, avem târguri de sclav, jocuri de gladiatori și așa mai departe. Și duminica seara va fi mare bătălie. Mă bucur că am aflat aceste lucruri minunate. Vă mulțumesc, nepoate, îți mulțumesc că m-ai adus aici. Da, minunat. Întrerup transmisia pentru că nu mai pot, mă doare mijlocul de mor. Albin, dragul meu, tot, văd că ești prezent, sunt lată, mă duc să mă întind undeva. Ne faci semn, da, când să intrăm. Să spui dacă ne putem poza sau să fim. Avem voie să filmăm? Avem voie. Pentru evidență, ținem amintire. Da, copii. Uite, pentru evidență, să-ți ții amintire că ai fost aici. Femininul de la profet. Franciuzia se pune profetesc. Da, la noi a existat un nume. Acum înțelegeți de ce o chema așa? Clădirea în sine a servit drept cazină, cazino militar pentru ofițerii în cartiruți. Mă rog, știți foarte bine că au fost Alba Iulia a avut vocația aceasta de garnizoană militară începând cu imperialul din secolul XVIII și s-a relungit chiar și după învire. Iar în clădirea de vis-a-vis, numită și Babilon, era locuințele ofițerilor, iar aici era locul de agrement. Fiind cea mai potrivită clădire, în preajma unii, a fost pregătită pentru a primi delegații veniți din întreaga Transilvanie, am să revin în câteva cuvinte, iar după unire,
pentru că era cea mai, să spun așa, între ghilimele, prețioasă, dar și la propriu și la figuratul, vedeți, materialele acestea. În paralel cu construirea catedralei reîntregirii, s-a reamenajat și acest spațiu. Fronton, s-a amenajat spațiul interior, pentru că aici a avut loc dineul cu încoronare, dineul capetelor încoronate și ale creațiilor invitate. Bun. Din punctul de vedere al două-trei cuvinte, pentru că nu vreau să vă țin o oră de istorie, nu este cazul, dar în seara aceasta au intrat 1.988 de delegați. Fiecare avea un credențional sau hotărârea noastră, practic ei aveau mandate din localitățile de unde veneau pentru a reprezenta acele locuri la unire. Fotografii nu s-au făcut în sala unirii, dar în sală, nu mai știu dacă în acest moment se și mai ales tot ce s-a desfășurat în exterior. Deci toate imaginile pe care le vedeți de la unire, așa în timp al lucrurilor, sunt realizate de acest fotograf. Aparatul este al nostru. Acum aș vrea să vă spun ceva despre cele două care au fost depuse în plas la locul lor, după ce vremea întrerupă, ele au fost coase. Ținute în subsolul muzeului la adăpost și aceste cluze pe care le vedeți acum restaurate excepțional și compoziția centrală din arcade, opera unui pictor francez, Ribelet, au fost restaurate la Muzeul Bucental din Sibiu și pentru unire treptat au fost terminate pe rând, la început la tăurile cu Regina Maria și Ferdinand de Lucosta de Lucosta. Și apoi, în 2018, și aceste tablouri. De asemenea, sala Unirii a fost restaurată în întregime, cu același prilej, astfel încât s-a amenajat adică laboratorul de restaurare, care este Institut efectiv de restaurare națională și a cărții, dar și a multor alte obiecte în tehnici diferite și spații expoziționale extrem de benefice la subsol și în arhivele laterale. Bun, în mare, ce mai puteți vedea ca obiecte expuse, în afară de textul rezoluției, mă rog, așa, biroul Aurel Lasă de la Oradea, unde în 12 octombrie 1918 s-a semnat acordul acesta de unire. Și ce mai știm despre activitatea Consiliului Național Român, care s-a format central, s-a format la ARA, dar a avut filială, inclusiv în Franța, Statele Unite. Bineînțeles că unirea aceasta, în contextul terminării primului război mondial, a fost posibilă și datorită notei lui Wilson către români, cea care către popoarele eliberate de sub fostul dominație habsburgică, de autodeterminare. Și atunci, în timp ce majoritatea statelor europene, adică s-au format majoritate state noi europene, mă refer la spațiul slovac, ceh, ungar, spațiul fostei Iugoslavii, Transilvania a decis adipia. Mai departe, contextul cum așteți, în 2018 au fost mari manifestări cu această ocazie și pe urmă s-a sărbătorit de asemenea un act moment. Ieri v-a povestit domnul Stăjan despre acel moment în care cetatea a fost demolată parțial și s-a construit catedrala. Scopul acesta de a exista, pentru că, normal,
dacă francezii sau în alte țări au centre, orașe, mari, catedrale de încoronare, care sunt aceleași mereu, pentru Alba Iulia nu era cazul, pentru Transilvania nu există așa ceva și atunci, da, s-a făcut această catedrală. Plus baldachinul, baldachinul este o reconstituire, originalul este la Muzeul Național de Istorie din București, sub care au stat cei doi pentru încoronare în curtea catedrală. Se vede puțin aici, în tablou. Pentru că, știți, momentul de la 1848, revoluția de la 1848, când s-a introdus ideea aceasta de națiune, de popor, național, Mihai Viteazul a fost invocat pe o treaptă superioară de Nicolae Iorga, prin lucrarea sa românesc Mihai Viteazul, și pe urmă și alte personalități, între care, bineînțeles, Horea Broșca și Crișa. Aici, acesta este Gheorghe Doja. L-au pus și pe Gheorghe Doja. De ce? Pentru că, într-un anumit moment, trebuiau să fie aduse în fața istoriei mișcările sociale. Da. Și atunci răscoalele și, practic, răscoalele și revoluțiile. Dar ce te faci? Că ai avut, într-adevăr, o răscoală, cea lui Gheorghe Doja, care nu prea a avut un contact foarte mare, e legat de războaiele rusite, de introducerea reformei, iar de mulțumit, dar, mă rog, ea a fost, s-a pus coroana pe chestii, sigur, cu timpul și pe urmă până la Horea Broșca și Crișan, așa cum am spus, deși acum nu mai avem nimic în ceea ce vedește, nu a fost chiar așa de fortificații militare și deformarea detașamentelor de frontieră. Aceste detașamente de frontieră au avut un rol foarte mare în zona Bistrița, în Banat, în Munții Apuseni, atenție, în care liobagii au primit pământ, au devenit țărani oameni liberi, au avut acces la cultură, la școli, peste 30 de ani sau nici atât, deja aveam elite de ordin militar din rândul țăranilor din Apuseni și în general al țăranilor din Transilvania, cu ofițeri care în războiul de 7 ani participau de totul steag și detașament. Deci elite românești, pentru mine este important lucrul acesta. Și tot imperialii, tot ei, imperialii, au reintrodus catolicismul în Transilvania, pentru că 150 de ani au fost conduși de principi calvini, mici, intermitențe, familii și și atunci, și acesta a fost un pas înainte spre o evoluție culturală a românilor, de propășire culturală, pentru că biserica, deci o parte normal, se știe, biserica ortodoxă a pierdut un pic în pas, în majoritate sau o bună parte, pentru că episcopii de atunci, Atanasie, Andrea și Teofil, au acceptat unirea bisericii romene. Același lucru s-a întâmplat mai devreme cu Lutenii, deci nu este o noutate, nu o transilvanină, o altă trăbare, Dumnezeu le ți-ai trădat religia. Dar atenție, trebuie înțeles foarte bine și momentul acela, pentru că, de asemenea, cei care erau noareligeri aveau acces la școli,
aveau acces la școli la Viena, la Roma, de propaganda fide și pe pionierea școlii ardelene, a școala analelor transilvanene, eu am subliniat la Transorbona, spus și noi avem școala noastră analelor, mai puțin cunoscută, dar vreau să vă spun. E foarte important pentru că s-au format la Roma, ei au văzut că una prima dată, ei au simțit similitudinile lingvistice și au venit primele abecedare, primele cărți, cum primele manuale. Ori e un pas înainte, primul episcop, pentru că toți episcopii trebuiau să fie și pe Roma, de sub Roma și ortodoxi, baroni, erau nobilați în mod automat. Fiind nobilați, aveau dreptul să intre în bietă. Intrând în bietă, aveau dreptul să reprezinte pe cineva. Inocentie Nicuclai, primul episcop uniat, greco-catolic, este cel care a spus că el reprezintă întregul popor din Transilvania și el este autorul acelui sufleț, Imperius Valorum, despre care probabil ați auzit. Deci, revenind la cei trei, în momentul, dacă vrem, cum ar fi să veniți mai aproape, pentru că vizitatori care vor să treacă. După ce a murit Maria Teresa, în 1780, Iosif al II-lea, împărat al Sfântului Imperiu Romano-Germanic, a introdus o serie întreagă de reforme și în învățământ și juridice, a desfințat unele călugărești și, între altele, i s-a părut că e necesar să desfințeze și detașamentele de frontieră, care nu mai sunt absolut necesare. Aceasta a fost cauza funcționarii, aveau ofițeri rândul lor, nu puteau să accepte întoarcerea în amândă la statutul de iubace. Și acesta a fost momentul, punctul culminant al acestei răscoale, foarte adevărat. Bineînțeles că s-au atașat și iomagi foarte, mai modești, dar ca să înțelegem exact fenomenul acesta, că fără explicațiile istorice, nu prea. Și atunci riscăm să spunem câteodată nu știu ce. Într-o istorie a Transilvaniei, La Transilvanie et ses habitants, scrisă de un conte francez, Auguste de Gerando, culmea, în 1843, apărea la Paris această carte, acum a fost tradusă la Cluj și Transilvania și locuitorii, puteți să o găsiți chiar online, să vedeți despre ce vorbesc. Transilvania și locuindorii săi, sau La Transilvanie et ses habitants, de Gerando se numește autorul, în 43, deci mult înainte de Revoluția de la 1848, sunt descrieri foarte interesante ale locurilor pe care le-a vizitat timp de 2 ani în Transilvania și Albania, a vizitat Bataneumul, a fost la plajă. Și a fost și Nunția Puse, foarte frumosul folclor românesc pe care îl transcrie, pur și simplu e o bucurie să vezi ce scrie acolo, cântecele de dragoste, doinele, ora, toate sunt acolo. Ce spune? Că în aproape toate casele țărănești există un portret al lui Boia, cu perucă și înțigură de aparat. Unde sunt acele portrete? Nu mi le-am arătat nimeni niciodată. Efectiv, le descrie în carte. După cum am mai avut într-o consultanță totală, apropo de Agamemnon. Acolo, printre cântecele pe care Auguste Gerando le scrie și le transcrie, există și un marș al lui Dragoș, care începe astăzi cu bucurie românilor veniți, pe Dragoș de Câmpie să răsoțiți, spălați armele voastre, 80 de ore de spoaie și prin figări în curt, exact ca și în marșul lui Iancu, pe care noi îl cântăm acum și îl am atribuit în timpul Revoluției de la 1848 lui Iancu. Deci în 43 era marșul lui Dragoș. În cartea asta este redat tot, de la A la Z. E tradus în română la chiar domnul academician Avril Pop a făcut prefața cărții. Deci, sunt surprizele, pe care
câteodată te urmezi, câteodată nu. Bine, deci, în sala Umirii, în afară de portretele de moi, portretele de Terez și de cele ale Ferdinand și ale Ginei Maria, sunt cele legate de mișcările sociale. Categoricul sunt de mișcările sociale. Sunt pictori ai casei regale. Deci, da, absolut. Sunt este biroul avocatului Aurel Lazar, în care s-a semnat actul de determinare de unire în 1918, la 12 octombrie, înainte de ca actul de unire propriu-zis să fie semnat aici în Sala Unirii la 1 decembrie 1918. Eu am găsit-o la Paris și pornuțesc. Trebuie să mai ascultăm ceva, dar cu toate lumea. E puțin mult. Eu am început prezentarea înainte, părinte, cu tot dragul. Deci dacă puteți să ascultăm. Vai de mine, nu știu ce se face. Intrăm în spațiul acesta. Este Baldachinul, care a fost încoronat regele Ferdinand și regina Maria. În curtea catedralei și aceste tablouri care au fost, cum spuneam, restaurate, ceea ce mie mi se pare absolut interesant. Muzeul are o strategie de dezvoltare fenomenală în ultimii ani, excepțional, cu proiecte interesante. De pe tablou. Deci, de pe tablou, de pe Pe dealul furcilor, care undeva cum merge spre gară, în zona cimitirului, este cimitirul eroilor, puțin mai sus, acolo. Dar au fost zdrobiți cu roata, e bine? Eventual chestia asta pot să vă spun, ai zis în timpul că după aceea ne rupe, pentru că vreau să sunteți mai puțin interesați de, în legătură cu execuția lui Coreanu. Deci, despre Joșca se știe, despre Cușan se știe că s-a scumpărat în închisoare, iar Corea și Joșca au fost executați, dar nu trași pe roată, este improbul termenul, zdrobiți cu roata. Au fost zdrobiți cu roata. Se cunoaște cu exactitate, cu lux de amănunte, este descrisă acest supliciu, pentru că un profesor de la Facultatea de Teologie Catolică din Alba Iulia, pe nume Iosif Gabri, a scris la Roma unui prieten care se afla la studii acolo, i-a descris și desfășurarea în mare a răscoalei, dar mai ales execuția. Și în felul acesta se știe cum s-a derulat, care a fost, primul Cloșca a fost împins pe un pat de lemn cu stinghidele în suport, iar loviturile de roată se dădeau între cele două părți, ca să spun așa, între cele două șipci care erau puse, ca să drobească oasele, iar lovitura de grație peste piept. Cloșca a primit 22 de astfel de lovituri. Și Curea trebuia să asiste la spectacolul acesta sinistru și mulțimea categorică a dusă pentru a asista, iar până la urmă, până și pe lui, au fost îngroziți și contele Iancovici, care comanda escadronul de execuție, a cerut ca noua lovitură să fie cea de grație, cea mai mare, peste primul.
Deci astfel vor cedui, formă sigur, capete tăiate și termenul de tras sperată este de fapt atribuit operațiunii ulterioare, pentru că părți din cor, membre, au fost puse în anumite localități, pentru că s-au răzbrătit în apuse. Bine, deci asta puteți să coborâți. Este o expoziție romană de echipamente militare romane, legate de faptul că Alba Iulia a fost centru... Stăm puțin aici ca să duc. S-a salutat poporul. Sigur că da. Patriarhul Ion Cristea, Iurul Bosu și toți ceilalți au fost să citească absolut. Hai stăm puțin să se ducă buhoiul. Pentru că mi-a fost... eu de-aia am intrat prima în da. Sala Unirii, pentru că să nu plătesc niciun bilet. Eu fiindcă am lucrat aici, vă rog. Rugăminte. Vă rog. Un tablou mare este în situația capului. Reversul lui este răsturnat, parcă ar fi tot un cap. Deci e pictat pe ambele părți. Unde? Ești aici? Ah. Da, interesant. Și? Probabil că o rotește și, da, se rotește și atunci pică în picioare. Excelent prin preajmă la Neamț. A plecat de la Alba Iulia. Aici a fost războaiele dacice, machete, uniforme militare și arme, modul de viață, modul de instrucție, deci absolut ceea ce pot să aduc în evidență aici, cel puțin pentru această machetă, dar și următoarele, sunt realizate de restauratorul Dan Angel, care este un excepțional restaurator de ceramică metale, dar care a
constituit foarte, foarte multe bătălii, da. Locuri. Cetate departe de aici? Cetatea... Suntem în cetate. Nu, da. Da, suntem în cetate. Șanțurile, bine, mergeți spre poarta a treia când ieșiți și atunci puteți să coborâți și în șanțurile. Mulțumim. Uite, catapulte, turne. Deci, practic, a reconstituit tot ce se putea reconstitui. Și locuințe. Vedeți, în axonometrie. Da. Arbaletră, ce trebuie? Da. Scorpion, Scorpion, mașină de război romană folosită pentru proiectile. Catapulta. Am spus și Ciprian Dobra la Principia, da. La muzeul. Da, da, da. Se organizează în fiecare săptămână aceste reuniuni de renacă. Dragilor, mă vede preoteasa fumul. Să rămână. Vă mulțumim din suflet. Ce spuneți? Era deschis? Acum s-a deschis. A, eu am deschis. Da, da, da. Doamne ajută. Mihaela Rădulescu, aici toți suntem arhitecți. Da. Și l-am avut pe Dorin asistent în primii noștri ani de facultate și acum suntem cu toții mari arhitecți. Am uitat. Apogeu. Cine este cel care a făcut mozaicul și pictura? Ioan Popa îl cheamă. Așa, Ioan Popa, da, da, da. Am un lapsus. Da. Îl locuiește lângă București, nu? Știu, știu, da. Se trage de aici. Din așteptăm să ne povestiți noastră, să fiți ghidul meu, stimată doamnă preoteasă. Eu le-am zis la colegii mei arhitecți, eu lucrez la urbanism. Mi-a scris părintele, nu veniți, zice, soția e la urbanism. Să prezentați voi, pentru că noi nu știm. Păi bine, mă, dar voi știți ale arhitecturii. Eu așa, ale... Și această intrare, cine a făcut-o? Cine e autorul? Adică, tot el? Tot adică, Ioan Popa? Adică... ușile de intrare. Nu, dar zgândite de el, cu părintele împreună, da. Cu, adică să fie într-un... Foarte frumos. Da. O adevărată metaforă, mi se pare. Eu până acum e prima dată că o văd pe viu. Uh-huh. Plecatul ăsta de la planul
de la sol bazilical și cum se ridică în sus și se încep să se dezvolte apsidele. Este o istorie. Da, de da, fapt, da. Părintele chiar așa da. Aceștia sunt cei doi îngeri, nu? Care... Da. Îngerii aceștia fiind cine? Fiind soarele și luna. Așa. De unul din nou. Da. Nu știu cum să povestesc. Ia uite aici, Gabriel. Da. Acolo. Da, da, cred că acolo. Dar trebuie să ne aducă chibrit. Ia chibrit, Alexandru. Că nu aprinde la brichetă. Thank you.
Ce-i? Da, da, fac film în telefon, nu pe Facebook. Foarte mișto. Uite balta. Deci asta e o parte de aici și merge 500 de metri, steagul se vede acolo. În fața acolo. Steagul se vede acolo, lângă pomișorul ăla. Așa? Și după aceea traseul merge pe linia pădurii, pe liniera aia de pădure, merge încă o dată și se întoarce așa. Și în partea asta la toți celelalte nouă de care am tot așa, până la liniera pădurii acolo. 5 km jumate, dacă bine mi-aduc aminte, numai liniera de pădure și nu știu cât kilometri așa. 75 de hectare. Nei? Și acolo e făcut de tine balta asta? Da, toate sunt făcute de sele, toate bun. Și cum se irigă? Are subteran, sistemul? Da, țevi aduse și pompă și nu numai pompă, cu automatizare, pleacă cu automatizările. Și a ajuns vreodată vreo, cum se spune la asta, ninja? În baltă? Cum să nu? Da? Deci este sportul care are cele mai multe reguli din lume. Are peste 25.000 de reguli. Spre exemplu, când a început războiul, englezii au făcut regulă specială, care nu a existat până atunci, dacă cade mingea în gaură de obuz sau pe pământul care aruncă obuzul într-o bascot. Da. Era regulă, știi, fiecare zicea, dacă ai voie să pui mâna, n-ai voie să o miști. Deci sunt reguli. Și am înțeles că e făcut de ciobanii scoțieni, că se plictiseau la stână. Da, deci erau puține reguli. Și nu puteau să-și folosească creierul. Exact, și atunci dădeau cu bâta. Mă rog, e una din variante, că sunt tot felul de variante, cum a apărut golf. Da, m-am documentat. Puțin, știind că vin aici, că... Bravo! Într-adevăr, foarte frumos! Bun, părul tău roșcat! Cine are cele mai puține lovituri? Cele mai puține lovituri? Nu m-a mai lăsat să zic. Nu? A început să-mi cadă atât de mult încât Vlano și-a zis nu te mai obține din tău decât te obținești. A, nu, n-are nicio legătură. Bineînțeles. Da, eu știu și așa, eu vreau, dar până o să-mi crească așa, că m-a săturat de... Știi cât a durat un an de zile până când am scăpat de căcatul ăla? Sau să mă tund și crește. Nu zero, măcar așa... Acolo, da, acolo e Glana, Abruzzi, Câmpenii, acolo e Valea Mureșului, deci toate casele și satele care le vedeți pe Valea Mureșului, acolo e Alba Iulia, care se vede. Se ducă dealul ăsta aici, încolo-i Sibiu și încolo-i Deva. Deci la capătul dealurilor era... E Deva acolo. Da, da, eu... Unde, dragă? Trebuia să-mi dai 25 de kilometri, știi? Bă, dar ce frumoși sunteți, suntem toți, măi!
Ia uite-l pe Mache cu umbrela. Protecția solară, da. Un motiv de protecție solară. Da, Florin. Da, măi, moldovene, măi. Ei să fie, da. Ei să fie. Dar cel mai deștept moldoven ești. Dacă am rămas singur. Așa. Uite la Mișu ce se ascunde după mustață ca să vadă. Da. Se reflectă în Dominica. Isacoave, Isacoave. Noi doi am ajuns să stăm la umbra mustății, la portal la celălalt. Da. Da, bună. Ia uite-l și pe Stanca. Stanca Canadianu. Da, premierul. Încă o dată. Păi, Chita, cu pălăria asta parcă ești din Dallas, din serial. Da. Păi să fac mai... Uite cățelul meu, prietenul meu, care i-am dat chiftele luni seară. Se duce la un pește. Uite, sunt și nicăr pe la da. Mergem și la lac? Nu, așa să mergem în gașcă, dacă mergem, dacă nu. Hai la Nuferi! S-a dus cu tusă de apă. Și ai pești în lacul ăsta, iubitule? Am uitat în lacul. Ce mișto! Prietenul meu care a murit, sărac, creștea pești. Am băgat peste tot. Știi cum a murit, Adrian? Adrian, mă, de pe Gheorghe Dumnezeu. Da. Da, aici nu se poate iarna face schi sau se poate? Nu cred. Că uite, asta ar fi nu pentru așa, moși și babe, începători. Vucicovici în continuare schiază la vârsta lui, excepțional, merge cu fata, cu Antonia acum. Tenis. Linie de miră. Ce fac, nu se mai face. Wow, cal! Așa. Hai să luăm și ăsta. Nici o problemă nu ne deranjează. Avem un pat de turda, asezonat cu un H2O solid, pe care îl așezăm lângă ceva foarte lichid. Și încercăm să-l deschidem acum, cum este elegant. Fără la agita foarte mult, fiindcă nu fac răspuns. Doamna Mirela, nu pleca. Ce mai bun o să acum urmează? Stai puțin, nu. Nu, nu, tu ești chiar super, trece aici și stăm, vezi. Ce frumos sună! Wow, izvor! Este prima parte. Așa. Lăsăm și instrumentul jos și începem și cu partea a doua. Partea eu, partea de jos. Tot așa. Pe pat de turda. Tocmai începem să facem... Ce înseamnă pe pat de turda? Că... A, sticla se face la turda. Pe tapă de lumire, ca să fie mai pompos. Mă mai rog de mătălică, le zicem pat de... Adică nu-i... începem? Super, super mișto. Ascultați cum sună. Ah, Doamne. Super. Un șpriț de pat de turda adevărat. Cum vă numiți? Merme. Merme. Bai Merme. Și acum să vedeți că are alt gust față de cel care... Ce am băut noi aici, așa ca... Furbea. Super. Sănătate, sante. Sante a avut tu. Mulțumesc, Merme. O plăcere a fost. Minunat. Numele meu este Mihaela Rădulescu, dar nu aceea, ci o biată arhitectă, colegă cu Ioan, cu Nei Străjan, da? De an, de grupă, de fai de capul nostru. 40 de ani. Super! La mulți ani, domnul, cum îl cheamă pe ăsta? Nu știi? Ciorlea, la mulți ani, Ciorlea!
Stau la umbră. Mersi, merme. Super. Să luăm scrumiera de căcat mai acolo. Super, bre. Ciorlea. Suntem niște zei, Ciorlea. Mache, Mache de la vie. Mache, nu te văd că-i soare, trebuie să te zibui pe unde ești. Mache, fă cu mâna, hai că te văd. Super, Mache. Vino aici la un șpriț, merme. Cu gheață, cu... știu să-l fac acum, am învățat. Ciordea, bem un șpriț împreună. Ciordea, Ciordea, uite, hai noroc. Ah, ce rege ești. Hello. Voichița. Smile, noroc. Lorinească, partenerii mei de masă. Deci, ăsta seamănă cu un actor acum american. Da. Mie mi-e rușine de ala, cred că e de anumită. Cum îl cheamă, mă, nu știu dacă ne gândim la. Nu mai știu. Toți. Dar e un tip haios, actorul, chiar îmi place. Dar îmi place și tu, îmi place și tu. Eu mai mult. Mă, te încinci la spate. Da, pe unde ai vrea să mă? Bă, tu te, uite, stai pe locul meu să te mai răcorești, că îi faci insolație, măi. Păi te bate și în ceapă, exact în ceapă te bate. Cum, bă? Păzitorul. Alex, e bună apa? Acum e mișto, da? Așa, Dragoș, agită-te! Bravo, Gigi! A, uite cât e de adâncă! Bravo, Julie! Dragoș, prins! Bravo! Wow! Ioane, Ioane, uită-te la noi. A, nimic. Așa. Nu, cred că pe ea o auze. Foc de tabără. Încheiem această seară cu o lună care nu se vede acolo pe cer. E dă, adică crește, că e mincinoasă luna. Foc de tabără, Nei, Gazda, Stanca, Marius Marcu, Marcel Crișan, Ici, Gogi, Schmitzer, Alexandru, imbatabil, Sanda Solontai, superba noastră colegă. Bă, nu știu. Babici. Vai, dragul meu, să fii sănătos. Mițu, Mițu. Nea Paul, adică Paul Stănescu, with his baston, așa. Gigi Bejan, mereu în activitate. Iubitul nostru, Mița, da. Octavian Mut, administratorul grupului. Alejandro
alban cu care n-am fost colegă, dar acum suntem mereu tot timpul împreună. Vă aștept la anul acolo. Fiul său, Cristian, tot arhitect. Mache, un drăguț cu care am stat noi pe deal cu picioarele de scurs și am beut un vin și am... Cea mai mișto pereche, Julieta și cu Dragoș, care au notat cu Ghigi Bejan Pudicu și au jucat în bazin cu mingea mișto. Polo, exact. Super, a fost mișto bani, nu? Ăștia alți s-au dat conservatori. Bravo, Julieta, ești măreață. Așa, acolo este, revenim la cine era la început, gazdele care se frământă pe aici, Nei umblă cu scaunele, Nei umblă cu scaunele, mișto, gazdele. Ia uite ce frumos e. Ai prezentat și pe tine? Eu postez, eu fac live-ul, deci, bre, eu tot aia care fac live-ul. Se spune eu. Hai, stai mă puțin. Fii atent, se spune eu postesc. Eu postez, dar uite, întoarce în camera. Eu și cu Julieta aici, prima doamne. Primele doamne. Primele doamne. Așa, Dragoș e aici, mai jos. Așa. Câinii care sunt... Dar unde sunt ăia mici? E, nu mai îmi spune că acum chiar o iau și până la urmă mă omoară fiul, că aș avea 3 pisici. Am deja 3 pisici de la el. A devenit colecționar de mâțe. Și dacă o mai iau și pasta... Ia uite-mă, în compania colegilor, tâlpăștea. În compania fetelor... Fetelor frumoase, uite, Sanda e aici, cu babice alături. Le pun pe grup, adică vor fi pe grupul ăsta. Să aveți... Nu, mamă, pe grupul de Facebook, Mincu 83, nu l-am creat eu. Octavian Mut, unde ești, mă, Octave? S-a dus să se îmbrace, el este... Da, creatorul. Mai zis, Pupi, eu n-am fost coleg cu el de grupă. Nu știu cum îl alintați voi acolo. Să fiți sănătoși, eu zic, Tavi. Așa l-am păreclit eu, i-am dat un nume. Dar știu că e Octavian Mult, Noradea. Pupi. Și acest cățel care este tot timpul lângă noi. Și cocheci, uite-l pe cocheci aici, uite-l. Deschide și dai sus. Bă, de ce n-a venit, mă, și Adrian? Aici sus, dai, da, cu cine sus? Am înțeles, da. Asta că așa, că pe puțină și... Ioanei? Nu, nu, da. Mirela? Știu ce zici, dar le-am aproape, știi? Ah, ok, și o găsești. Uite-l și pe Dumitru Fol, Florina, acolo. Și Marius, Guralivul Marius, a zis fiul meu, neașteptat de Guraliv, domn profesor, de tine. Ce mamă, ce schimbare radicală! Era drag. Mă, era profesor, mă, ținea un curs serios, nu la... Decan, mă, vorba ta. Ghigi Bejan cu pernuțe! Uite, mă, ce frumos e. Măi, Ciordache, așa am înțeles că spun ăștia de pe aici, că ciordești, mă. Ia uite și pe domnul Isacov. Iavol, auzi, domnul Isacov e cu Iavol. Iavol. Cu Țuica. Țuica. La focul de tabără. Snaps. Bă, băieți, auzi, am dat în mintea copiilor, aici e loc de joacă de copii, adică... Te-ai dat pe asta? Eu nu m-am dat niciodată, că pe vremea copilăriei mele nu erau. Nu erau? Nu, făcea tata un leagă de așa, să mă dau fuța. Mamă, ce mișto miroase! Nu, că e cald, sunt... Nu, așa e inclus. Am impresia? Da.
Bine, mă duc să mă îmbrac. Mamaie, treci la îmbrăcare, a zis Ghiță. Am plecat, am plecat. Nu, eu pot să. Băi, nici nu știu ce artist ai somelier aveți, habar n-aveți, băi. Păi altfel nu-ți minte, știi? Dacă nu-ți ceva special, adică... S-a schimbat casa între timp, am smart pereți, am făcut din atelier, din pod atelier, am făcut terasa, timiu, arhitectură de interior, am amenajat, aici e mișto. Alința, uite ce frumoasă lumină e în vale. Uite ce frumoasă lumină e în vale, știi? Și curcubeul ăsta, semicercul ăsta perfect. Și acolo este luna, undeva, jumătate de... Luna e mincinoasă, e dâ, deci crește. Unde, unde? Ia zi. Hai să plecăm de ei. Da, ai drept. Ce înseamnă o femeie deșteaptă. Da. Bravo, Alinta. Asta e supărat pe toată lumea. Da, e cel mai... Supărat pe toată lumea și nu îi atacă pentru că știe că nu le face față. Gata! Oh, no! Hai. Da. Ne eliberăm. Doi ce înseamnă feromonii? Feromonii, da. Hai ceva împotriva noastră. Adică la bărbață... Hai pe aici. Ia uite la ăsta. Mai elegant, George. Da, ei sunt, ai noștri sunt... Umanii sunt mai elegant, mai o cheadă. Sigur. Ce frumos, motoare, morde pe motoare. Fac o... BMW. Ai.
și unul din România, că pe care stea sau nu știe ce. Nederland. Ha? Ia, să vină și primul dacă nu. Sau îl pescuim de pe drum. Care mare chestie.